Dumnezeu nu-ți uită niciodată numele, fiindcă tu ești al Lui. Ba mai mult, dorește să-ți dea un nume nou și o viață nouă. În perioada 29 martie-5 aprilie, ora 19, sunteți invitați la Biserica Adventistă de ziua 7-a Galați Betania, strada Prunari, numărul 10, la seria de conferințe biblice Te chem pe nume, ești al meu, prezintă pastorul Laurențiu Gherghe. Am fost impresionat de versurile acestui cântec și nu numai de versurile acestui cântec, de glasul acesta minunat care a sunat în seara aceasta pentru slava și gloria numelui lui Dumnezeu. Mersi, îți mulțumesc că ai venit la Galați și răspunzi invitații de a veni și în locul acesta. Sergiu, îți mulțumesc, Denisa, pentru drumul de la Bacău până la Galați, care nu e tocmai foarte scurt, și pentru disponibilitatea lor de a veni și de a oferi prin cântul de Nițe Dapian, prin cântul Mineții, atât de frumos, o rază de speranță pentru inimile noastre, pentru fiecare dintre noi. Bună seara, doamnelor și domnilor! Și bun venit la a treia întâlnire din cadrul programului nostru Te chem pe nume, ești al meu. Veți descoperi seară de seară, după ce se încheie, pentru că totul decurge destul de repede, că totul va fi fost foarte frumos și se va fi scurs foarte repede. De aceea stau și mă gândesc și mă gândeam în timp ce ascultam și cererile dumneavoastră de rugăciune și melodiile frumoase, mă gândeam că mâine seara vom fi deja la jumătatea programului nostru, pentru că duminică seara vom încheia programul acesta Te chem pe nume, ești al meu. Sunt încântat să vă pot revedea și să văd că veniți în fiecare seară cu aceeași inimă cu care ați plecat la drum de duminică seara, unii dintre dumneavoastră. Cei care ați venit pentru prima dată în seara aceasta, vă salut cu cea mai mare bucurie și doresc ca să lase cerul în inima dumneavoastră tot ceea ce este mai frumos, tot ceea ce este mai nobil, mai sublim și mai aducător de pace și a unei vieți noi în Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Am ascultat cererile de rugăciune și vă încurajez, dragii oaspeți, să luați cât un bilețel și să așezați rugăciunile dumneavoastră acolo, dorințele care vin din suflet, din inimă. Și în fiecare seară ne vom ruga pentru dumneavoastră în locul acesta. Ne-am rugat de foarte multe ori, pentru foarte multe persoane. Și au venit după 2 zile sau 3 zile, unii dintre ei, după o săptămână, după 2 sau după câteva luni, și mi-au spus: frate pastor, plin de bucurie, plin de veselie, Dumnezeu mi-a răspuns. V-ați rugat pentru mine acolo în față și Dumnezeu a răspuns. Eu știu un singur lucru, că cine cere cu credință va și primi. Și în fiecare seară în locul acesta cere cu credință ca Dumnezeu să aducă răspunsul la vremea potrivită și nu răspunsul pe care îl aștepți tu, ci răspunsul pe care știe El că trebuie să-l dea. Sunteți de acord? Pentru că ceea ce dă Dumnezeu este întotdeauna ceea ce este cel mai bun pentru noi și pentru viața noastră. Nu te teme de nimic, că cel te izbăvesc, te chem pe nume, ești al meu. O aceeași chemare plină de dragoste pe care Domnul ne-o adresează și în această ocazie. Dragii mei, veniți să cântăm imnul pe care noi l-am cântat și aseară și de la începutul programului, imnul care spune: aparțin lui Iisus. Și aș dori să vă invit să vă ridicați pe picioare seara aceasta și să-L cântăm în picioare și să-L cântați cu toată inima, nu doar cu buzele, să-L cântați cu mintea, să-L cântați cu sufletul și să spunem încă o dată Mântuitorului că îi aparținem cu adevărat și că atunci când suntem triși și singuri, El este lângă noi. Samuel, te rog frumos! Dragii mei, tema din seara aceasta poartă un titlu care este extrem și de sensibil, dar și de provocator pentru inimile noastre. Și totuși, El iubește. Și totuși Dumnezeu, în pofida naturii noastre păcătoase,
În pofida ceea ce suntem noi și ceea ce facem noi și gândim noi, de foarte multe ori, Dumnezeu alege încă astăzi să iubească. Și ținta dragostei lui Dumnezeu nu este nimeni altul decât tu. Și viața ta, familia ta, planurile tale, gândurile tale de viitor, dacă le așezi în mâna celui atotputernic. Citeam istoria unui băiețel care, într-o seară târzie de iarnă, cu câteva ziare la sub braț, pentru că atât îi mai rămăseseră nevândute în ziua respectivă, înfigurat, nici nu mai vrea să-și mai vândă cele câteva ziare care le mai ținea în mână, tremura de frig, era vânăt de la vremea rece care se accentua din ce în ce mai mult și la un moment dat zgribulit și plin de înfigurare se duce la un polițist dintr-o intersecție și spune: domnule polițist, sunt un biet băiețel sărman care îmi câștigă existența, vând ziare și s-a lăsat rece, mi-au mai rămas câteva ziare, dar nu mai pot să mă duc să mă le vând. Vă rog frumos, spuneți-mi, vă rog, știți una de post, aici în zonă unde m-aș putea duce să rămân în noaptea aceasta? Iar polițistul îi spune: copile, știu unde să te trimit. Pentru că cineva s-a gândit la tine. Uite, mergi pe strada aceasta și în capătul acestei străzi explică cum să ajungă, vei vedea o casă mare albă și vei suna, du-te acolo și sună la ușă, bate la ușă și în momentul în care ți se va deschide, să spui doar aceste cuvinte. Ioan 3:16. Copilașul acesta înfigurat a pornit la drum, a găsit într-adevăr casa aceea, era o casă de oameni gospodari, o casă frumos, zugrăvită, a bătut la ușă, a sunat și a ieșit o doamnă cu o privire blândă și plină de dragoste. Iar băiețelul înfigurat a spus doar exact ceea ce îi spusese polițistul să spună: Ioan 3:16. Și atunci fața doamnei s-a înseninat și a spus: copile, vină înăuntru. L-a luat pe copilașul acesta care pur și simplu era cu niște zdrențe pe el. Era un copilaș străzii care muncea pentru câțiva bănuți să-și câștige existența. Și a spus: hai cu mine în casă. Și l-a dus în fața unui șemineu și a unui foc care ardea acolo. Șemineul era cald, l-a așezat acolo să se dezmorțească. L-a lăsat câtva timp și băiețelul, stând și uitându-se, fiind mirat de toată această primire, stătea și se gândea, nu știind ce însemna Ioan 3:16. El ceea ce știa și ceea ce spunea în mintea lui erau următoarele lucruri. Eu nu știu ce înseamnă Ioan 3:16, dar știu că chestia asta mă încălzește și mi-aduce așa o stare de confort. Și doamna l-a lăsat să se încălzească și a venit după un timp și a spus: ți-am pregătit o masă caldă și gustoasă. Te rog să vii cu mine în bucătărie să te așezi la masă. Și l-a așezat în fața unei mese încărcate cu toate bunătățile. Și copilul din nou a stat mirat, a început să mănânce, a mâncat liniștit și în mintea lui din nou același gând care l-aș fi avut și eu și tu. Nu știu ce înseamnă Ioan 3:16, dar ceea ce știu este că mă satură. Îmi ia starea de foame și îmi oferă o stare de bine, din punct de vedere fizic. A mâncat, s-a săturat, nu mâncase de vreo 2-3 zile și când gazda l-a întrebat: ai mâncat ceva astăzi? Nu prea am mâncat, dar cred că aș putea încerca să mănânc de puțin, că n-am mâncat de 2 zile. Am mâncat cu nesat și cu poftă. Și doamna se bucura când îl vedea că mănâncă cu poftă. Ca orice gospodină care este fericită când musafirul oaspete mănâncă cum? Cu poftă și mai cere o porție și mai cere încă o cu toată inima. Ce bine te simți! După ce am mâncat, din nou băiețelul stătea, se gândea, doamna dispare pentru câteva minute și vine din nou și spune: ți-am pregătit o baie caldă, te rog să mergi la baie, să îți dai căinuțele jos de pe tine, ți-am pregătit căinuțe curate și ți-am pregătit o baie caldă, o cadă mare, plină în apă caldă să faci baie. Și copilașul s-a dus, s-a băgat în cadă, vă dați seama că ultima baie pe care a făcut-o, făcuse la Antigran, pe undeva, pe unde apucase, s-a băgat în apa caldă, în condițiile acelea și s-a spălat și în mintea lui spunea aceleași lucruri. Nu știu ce înseamnă Ioan 3:16. Dar ceea ce știu este că mă simt curat și mă simt spălat.
și-a luat hăinuțele curate și care miroseau frumos pe el și Doamna imediat a poftit, uite, ți-am pregătit o cameră și aici niște aștepturi curate și copilul s-a băgat în pat, dar în căldură și uita pe geam cum ningea afară și era o vreme de praznică, era viscol și spunea, nu știu ce înseamnă Ioan cu 3 cu 16, dar ceea ce știu și ceea ce înțeleg este că mă pot odihni liniștit. Dimineața, gospodina casei l-a așteptat din nou, copilul s-a trezit refăcut, l-a așteptat în bucătărie și l-a pus din nou în fața mesei încărcate cu bunătăți și l-a întrebat pentru prima dată doamna aceea, fără să-i fi spus înainte niciun cuvânt de ce cu Ioan 3 cu 16 sau de ce face lucrurile acestea pentru el. Și a spus, copile drag, tu știi ce înseamnă Ioan 3 cu 16? Și băiețelul a spus, nu știu, Doamnă, dar ceea ce știu este că Ioan cu 3 cu 16 înseamnă căldură. Știu că înseamnă hrană pentru trup și pentru suflet. Știu că înseamnă curăție și curățenie. Știu că înseamnă un somn odihnitor. Și Doamna a deschis Ioan 3 cu 16 care spune în felul următor. Era un pasaj biblic. Este textul de aur al Scripturii, dragii mei, care întregește încă de la bun început prelegerea acestei seri și totuși El iubește, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Lacrimile au început să curgă pe obrajii acestui copil, părăsit, fără mamă și fără tată, care a înțeles încă o dată că Dumnezeu l-a iubit atât de mult încât dorește să salveze. Că jertfa lui Iisus Hristos, și atunci a înțeles copilul care era rostul tuturor lucrurilor care se întâmplaseră în noaptea precedentă și în seara precedentă în viața lui și a înțeles că alături de Dumnezeu poate să fie hrănit, poate să fie curat, poate să fie odihnit, poate să simtă căldura dragostei lui Hristos. Și totuși, în pofida ceea ce suntem și facem, Dumnezeu continuă să ne iubească. Dar spune Evanghelia și cuvântul că toate lucrurile acestea vor avea într-un final, vor avea un final. Într-un final, vor avea un final lucrurile acestea. Pentru că Dumnezeu încă continuă să te iubească așa cum ești. Și continuă să spună, cum spune Ioan 3:16, că a venit în lumea aceasta cu un singur scop. Să te salveze. Să-ți dea un viitor și o nădejde. Pentru ca oricine crede în cine? În El. Să nu piară, ci să aibă pentru totdeauna viața veșnică pe care a promis-o Dumnezeu. Vreau să vă întreb un lucru asta seară. Sunteți pe deplin conștienți că noi trăim datorită dragostei lui Dumnezeu, a Creatorului nostru? Ne aducem aminte de existența noastră care este atât de firavă doar în momentul în care, poate într-o secundă, într-o fracțiune de secundă, era să ni se întâmple ceva tragic, o tragedie și am fost feriți și dintr-o dată te străbate un fior de sus până jos și te îngheață pe loc și te aduce aminte că nu ești veșnic, ci că ești în mâna lui Dumnezeu. Iubiții mei, dacă n-ar fi Dumnezeu de partea noastră, dacă n-ar fi dragostea celui prea înalt, al Dumnezeului nostru din cer, care ne știe și ne vede viața, noi astăzi nu am putea să existăm. Apostolul Pavel, dragii mei, dă un răspuns la întrebarea aceasta. Și anume dacă noi suntem conștienți cu adevărat de dragostea lui Dumnezeu. Și Pavel dă un răspuns în Romani, în capitolul 8, de la versetul 28 și 29, vă invit să citim încolo, dar aceste prime două versete aș dori să le citim în primul rând. Pericopa se intitulează pe creștin, nimic nu-l poate despărți de un singur lucru, de dragostea lui Dumnezeu. Și totuși, El iubește. De altă parte, spune cuvântul și spune Pavel, răspunzând la întrebarea aceasta, dacă cu adevărat Dumnezeu îl iubește și pe El, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Toate lucrurile.
și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, pentru ca El să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Care este cuvântul principal al acestor două pasaje? Care este ideea centrală? Știm că toate lucrurile lucrează spre binele celor care iubesc pe cine? Pe Dumnezeu. Cu alte cuvinte, orice ce a venit în viața ta, bun sau mai puțin bun sau rău, vin toate din partea cui? Lui Dumnezeu. Fie vin din partea Lui, fie sunt îngăduite să se întâmple în viața ta. Pentru ca să nu existe mântuirea de care vorbeam aseară. Să fii conștient și să rămâi conștient întreaga ta viață că nu ești suveran peste propria viață. Ci că Dumnezeu este Cel care tronează în viața ta. Că Dumnezeu este Cel care dirigează viața ta. Că Dumnezeu este Cel care te face să respiri. Că Dumnezeu este Cel care te face să-ți miști mâinile și picioarele în fiecare zi. Și să-ți miști mintea și buzele și ochii și toate celelalte simțuri. Tu nu existi sau eu pentru că așa e normal să se întâmple. Pentru că și în dimineața aceasta, dragii mei, ne-am trezit, marți dimineață, ne-am trezit pentru că Dumnezeu a vrut să te trezești. Și eu să mă trezesc la o nouă zi. Pavel dă în 5 întrebări, în 5 pasaje biblice pe care le citim în continuare, răspunsul la această întrebare: suntem noi pe deplin conștienți de dragostea lui Dumnezeu pentru omenire? Și primul pasaj pe care aș vrea să-l citim este în versetul 31. Iată ce spune aici, prima întrebare. Sunt 5 întrebări pe care Pavel le adresează. Deci ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, dacă Dumnezeu este în viața ta, dacă trăiești o viață cu Dumnezeu, care e întrebarea lui Pavel? Cine va fi împotriva noastră? Cine va putea să stea împotriva unui om care în viața lui merge de mână cu cine? Cu Iisus Hristos. Merge la lucru, merge pe holul spitalului, merge la firmă, merge pe stradă, se urcă în mașină și alături de el în viața lui este cine? E Dumnezeu. Dacă Dumnezeu este pentru noi, cu alte cuvinte, dacă Dumnezeu e de partea ta, cine va putea să stea împotriva ta? Cine va putea să stea împotriva ta? A doua întrebare este în versetul 32. El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da fără plată împreună cu El, adică cu Iisus Hristos, cât la sută din lucrurile acestei lumi și a lumii viitoare? Toate lucrurile. El care nu a cruțat nici chiar pe Fiul Său și a închis ochii plini de durere în acele 3 ceasuri de întuneric, când a întors fața de la Fiul Său care era răstignit pe crucea Golgotei și întunericul s-a lăsat peste toată țara. El care a decis să nu-L ierte nici pe Fiul Său, care nu l-a cruțat. Pentru că moartea era plata păcatului. El care n-a putut să nu dea chiar pe Fiul Său pentru noi, cum nu ne va da fără plată împreună cu El toate lucrurile? Versetul 33, a treia întrebare: cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește pe oameni cum? Neprihăniți. Nu omul este acela care te socotește neprihănit, ci Dumnezeu spune în dreptul tău: da, poți fi neprihănit pe baza mărturisirii păcatelor tale și pe baza iertării pe care cine o dă? Omul? Ci pe care o dă Iisus Hristos. Pentru că numai Dumnezeu poate să ierte păcatul cu adevărat. Păcatul vieții tale și păcatul vieții mele. A patra întrebare, versetul 34. Cine va osândi? Continuă Pavel seria de întrebări. Hristos a murit, ba mai mult, El a și înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și face o lucrare importantă pentru sufletul nostru și pentru viața ta. Mijlocește pentru noi. Tată, cu palmele deschise, Tată, și pentru El a murit. Te rog, cruță. Te rog, ai milă de El. Sângele meu a curs și pentru El. Te rog, iartă-L. Și totuși,
Și totuși, în pofida ceea ce suntem, Dumnezeu continuă să ne iubească în mod desăvârșit și plenar. Și ultima întrebare pe care o ridică Pavel în versetul 35. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigonirea? Sau foametea? Sau lipsa de îmbrăcăminte? Sau primejdia? Sau sabia? Sunt enumerate câteva lucruri. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? E vreunul din lucrurile care sunt enumerate acolo. Necazul să te despartă de Hristos. Cât s-au renunțat la credința în Iisus Hristos datorită necazului în viața lor. A încercărilor care au venit. Ce Hristos? Și avem un exemplu despre care vom vorbi seara aceasta. Și acest exemplu este unul dintre ucenicii Domnului Hristos. Este vorba de Petru, care atunci când a fost în necaz, a uitat de Mântuitor. Sau strâmtorarea, prigonirea, foametea, lipsa de îmbrăcăminte, primejdea sau sabia. Sunt atât de multe lucruri care ne pot despărți de dragostea lui Hristos. Dragii mei, nu. Nimic nu ne poate despărți de dragostea Mântuitorului nostru. Absolut nimic. Pentru că El continuă să te iubească așa cum ești. Chiar și pe cei care refuză harul, chiar și pe cei care spun eu n-am nevoie de Dumnezeu, să mă mai lăsați cu principiile și cu standardele și cu Biblia. Eu am cărțile mele, am principiile mele, am viața mea. Chiar și pe aceștia iubește Dumnezeu, ce ziceți? Dumnezeu îi continuă să iubească până la capăt pe toți. Pentru că suntem copiii Săi și pentru că ne cheamă pe nume. Ne știe numele nostru, știe viața ta, știe orice lucru de când te scoli și până când te culci. Știe viața ta, știe umbletul tău, știe rostul tău. Dragii mei, la ultima masă pe care Iisus a mâncat-o cu ucenicii, Iisus le-a spus un cuvânt care a semănat pur și simplu ca o bombă pe care a aruncat-o în mijlocul ucenicilor. Matei, capitolul 26, cu versetul 31. Vă invit să deschidem cuvântul lui Dumnezeu aici și să citim ceea ce spune aici cuvântul. Matei 26 cu 31. Atunci Iisus le-a zis: în noaptea aceasta toți veți găsi în mine. Erau la ultima masă, la masa de Paște, ultima masă pe care Domnul a servit-o cu ucenicii și le spune Domnul un cuvânt care pur și simplu îi torcutează pe toți. În noaptea aceasta toți veți găsi în mine, toți veți găsi în mine o pricină de poticnire. Căci este scris, spune, voi bate păstorul și oile turmei vor fi risipite. Mântuitorul aruncă pur și simplu în aer atmosfera de la masă. Oricine dintre noi își dorește ca atmosfera de la masă să fie o atmosferă cum? De pace, de liniște, de părtășie, de bucurie. Iisus însă nu menajează și nu menajează, ci le spune: noaptea aceasta, toți cei 12 veți găsi în mine o pricină de poticnire. Căci este scris, voi bate păstorul și oile turmei vor fi cum? Risipite. Și continuă pasajul și spune, versetul 32. Dar după ce voi învia, voi merge înaintea voastră în Galileea, spune. Versetul 33. După ce Petru, pentru că el este personajul principal al acestei seri, după ce Petru aude ceea ce spune Iisus, Petru a luat cuvântul și a zis, Petru se închide la haină, se ridică frumos. Și spune, Doamne, Petru era un om care îl iubea pe Dumnezeu. Îl iubea pe Hristos. Însă avea să învețe o lecție mare și anume că dragostea lui pentru Iisus avea ce? Avea o limită undeva. Iar Petru nu știa unde era limita aceea. Chiar dacă toți ar găsi în tine, Doamne, o pricină de poticnire, eu niciodată nu voi găsi în tine o pricină de poticnire. Vă place Petru? Vă place momentul? Îl savurați așa cu un creștinism din acesta triumfalist, victorios? Ah, ce ieșire la rampă! Ce om al lui Dumnezeu, plin de credință, care spune, chiar dacă toți ar găsi în tine o pricină de poticnire, eu, Petru, Doamne, n-am să te dezamăgesc. Eu niciodată nu voi găsi în tine o pricină de poticnire. Știți ce spune Domnul? Versetul următor, versetul 34. Adevărat îți spun, i-a zis Iisus, că tu, și se uită la el, după cum se uită la tine și la mine, Iisus, că tu, chiar în noaptea aceasta,
chiar în noaptea aceasta, înainte ca să cânte cocoșul, te vei lepăda de mine de 3 ori, Petru. Se lasă Petru? Versetul 35. Petru i-a răspuns: chiar dacă ar trebui să mor cu tine, vedeți, nu spune Petru să mor pentru tine, ci să mor cu tine, tot nu mă voi lepăda de tine. Și toți ucenicii au spus același lucru. Vă place momentul? Parcă vine să închizim masa, ne rugăm, plecăm acasă. Ce triumfarist și ce victorios este tot. Însă, dragii mei, știți care a fost realitatea? Pentru urma să învețe o lecție și nu numai el, dar toți ucenicii trebuiau să învețe o lecție mare. Și anume, că una este să spui că vrei să trăiești o viață cu Dumnezeu, cu buzele, și una este să îl urmezi pe Iisus Hristos în viața aceasta. Pentru că sunt două lucruri cu totul și cu totul diametral opuse. Cu buzele putem să facem mărturisiri de credință excepționale, să încălzim lumea cu declarațiile noastre. Însă în momentul în care credința noastră e pusă la probă, care este finalul? Știți ce spune Cuvântul Lui Dumnezeu că s-a întâmplat? După ce Petru a spus că eu niciodată nu mă voi lepăda de tine, după ce toți ucenicii au spus la fel, după ce Petru îi răspunde și spune: chiar dacă tu zici că eu să mă lepăd de tine noaptea asta, Doamne, eu chiar dacă trebuie să merg cu tine la moarte, eu nu mă voi lepăda de tine. Extraordinar model de credință. Cel puțin așa ni se pare nouă. Știți ce spune Cuvântul Lui Dumnezeu că s-a întâmplat? Versetul 56 din același capitol. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească cele scrise prin proroci. Ce îmi spune mai departe? Atunci, toți ucenicii l-au părăsit și ce-au făcut? Au fugit. Dragii mei, acesta este momentul. Momentul în care unul dintre ei jură credință până la moarte. În momentul în care ucenicii și noi suntem aceștia în locul lor, care îi spunem lui Iisus Hristos: noi suntem creștini. Suntem creștini de atâtea mii de ani. Avem Scriptura, suntem într-o țară creștină. Suntem creștini și doar ne mulțumim să fim creștini de multe ori cu numele. Având o credință suficient de superficială, dar suficient de mulțumitoare pentru tine, să consideri despre tine că ești cum? Că ești bun. Că e o viață în regulă. Că e o viață spirituală potrivită cu așteptările tale și cu viața ta. Dragii mei, știți ce este uimitor la Dumnezeu? Știți ce este uimitor la Mântuitorul nostru? Că după ce Iisus înviază, vă întreb, și transform totul într-o întrebare. Cei care ați citit poate în Biblie, vă întreb, câte cuvinte de reproș ați găsit în Sfânta Carte pe care Iisus Hristos să le fi adresat ucenicilor după învierea Lui? Pentru că spune cuvântul că, în ciuda faptului că toți i-au promis credință și unul dintre ei a spus că merge până la moarte, nu mai contează. Ce cuvinte găsiți de reproș în Scriptură? Este un cuvânt pe care Iisus să-l fi spus ucenicilor? Ar fi putut să le spună multe lucruri. Așa facem noi cu oamenii care ne dezamăgesc. În momentul în care cineva te dezamăgește, și putem să ne gândim că Iisus a fost dezamăgit după 3 ani și jumătate, în care a umblat cu ucenicii de zi de zi, i-a învățat din Scripturi. Le-a învățat principiile împărăției. Le-a spus că avea să pătimească, că trebuia să meargă, să sufere, să moară. După 3 ani și jumătate, în fața clasei lui de absolvire, Iisus, ca învățător, ca profesor al lor, stă în fața unor elevi care sunt cum? Corigenți. Care nu au putut să treacă testul acesta al dragostei față de Iisus Hristos. Câte cuvinte de reproș ați găsit în Biblie pentru ucenici? Putea să spună lui Petru următoarele cuvinte: Petre, un trădător și un fățarnic mai mare ca tine eu n-am văzut în viața mea. Putea să-i spună? Avea suficiente motive să-l tragă la răspundere pe Petru?
Putea să le spună ucenicilor, v-am spus că așa o se întâmple. Putea să-i spună lui Ioan, Ioane, nu mai scrie tu nu știu câte epistole, stai liniștit. Că și tu care spuneai că mă iubești, cum? Cel mai mult. Și tu ai fugit cu toți. Toți până l-au părăsit și au fugit. Întâlniți vreun cuvânt de acesta pe care Hristos să-l fi spus ucenicilor săi? Dragii mei, Mântuitorul nu spune niciun cuvânt. Știți ce cuvinte însă le adresează în Ioan, capitolul 20, cu versetul 19? Iată primele cuvinte cu care Iisus vine în mijlocul lor. În seara aceleiași zile, cea din tâia săptămânii, pe când ușile locului unde erau adunați ucenicii erau încuiate, de frica iudeilor stăteau acolo, a venit Iisus, a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă, dragii mei! Cu aceste cuvinte vine Iisus peste viața ta plină de gunoi și peste viața mea mudară. Cu aceste cuvinte te întâmpină Iisus atunci când tu ești cu capul rușinat, plecat în pământ și ți-e rușine să te uiți în ochii Lui. Cu aceste cuvinte vine Iisus Hristos și spune: pace ție! Nu contează, nu e nicio problemă, ai greșit, știu, dar totuși te iubesc, nu uita lucrul acesta. Nu se întâmplă în noi însă. Și modelul nostru este Iisus Hristos, iar modelul lui Iisus Hristos de cele mai multe ori nu e modelul nostru. Pentru că atunci când cineva pe noi ne dezamăgește, când cineva ne supără, ne deranjează și suntem marcați de lucrul acesta și vine la noi să-și ceară iertare, îl iertăm, dar de multe ori avem așa o satisfacție cruntă până nu căsăpim așa, știți? Bine de tot. Țin minte când eram aici acasă la părinți, când mama făcea vinete, de simțeam după mirosul acela cop de vânătă, miros excepțional frumos. Însă avea mama așa făcută de data pe un fund de lemn, avea un satâr de lemn și când făcea vinetele auzeam. Bătea vinetele. Așa facem noi cu cei care ne-au greșit. Te iert, dar până nu te pun pe fundul ăla de lemn să te top puțin, să conștientizezi că ai fost un nenorocit, n-ai satisfacție. Și te bucuri atât de mult că după ce ai dat, ai făcut un perdat din ăsta, ce creștin autentic. Mulțumesc. Asta e realitatea. E de râs. Dar când privesc la mine și la tine, poți să spui și tu și eu că e de plâns. Iisus Hristos, care era cel mai îndreptățit să-i judece, să-i mustre pentru ceea ce au făcut după 3 ani jumate în care a fost alături de ei, când a așteptat să-i fie aproape, Iisus când îi se arată, le spune o vorbă, niciun reproș, nimic, ci le spune pace vouă. Părăsește-L pe Iisus Hristos, abandonează-L, nu vrei să mai ai de-a face cu El, El va continua să te iubească. Dar nu uita că dragostea Lui și harul Său vor avea la un anumit moment un cap. Chiar dacă El încă ne iubește astăzi în 2015 și stau și mă întreb dacă Dumnezeu a decis să distrugă Sodoma și Gomora datorită imoralității, datorită nenorocirilor de acolo, când se uită Dumnezeu către pământul acesta, când vede atâta nenorociri, când vede atâta imoralitate, când vede atâta călcare de porunci sfinte, cum simte Dumnezeu când privește la tine și la mine, când avem impresia că nu ne vede Dumnezeu când facem un anumit lucru, că nu știe Dumnezeu când tu gândești un anumit lucru rău despre X sau Y, cum îți amintești și cum înțelegi tu lucrul acesta? Că El nu știe, ba El știe totul din viața ta, tot ce este descoperit și știe tot ce este ascuns în viața mea. Și privește la tine și cu toate acestea Iisus te iubește. Pentru că spune cuvântul că i-a iubit pe ai Săi și ai Săi suntem noi și a decis să iubească până la capăt. Până la capăt, îndurând sacrificiul suprem. Părăsește-L pe Iisus Hristos, nu te va abandona niciodată. Să-L părăsești pe El și totuși Iisus să te iubească. Vă întreb un lucru. Iona a fost
Fac o paranteză. Mi-a venit în minte. Iona a fost trimis de Mântuitor, de Dumnezeu, la Ninive, cu un mesaj. Și a spus, du-te, Iona, și strigă împotriva cetății, datorită păcatelor lor. Iar Iona spune, Doamne, eu zic pas. Nu mă duc. Iona, du-te că am nevoie de tine. Doamne, nu mă duc. Și dacă voia lui Dumnezeu este Ninive, voia lui Iona s-a numit cu un tas. Și a coborât la portul din Iafo, s-a urcat într-o corabie să fugă unde? Departe de Dumnezeu. Vă întreb un lucru. A plecat Iona, a fugit Iona departe de fața Domnului, fără prezența lui sau fără binecuvântarea lui? Fără binecuvântare. Pentru că prezența lui Iisus Hristos a fost lângă el, chiar când era luat pe un drum greșit, după cum prezența lui Dumnezeu este prezentă în viața noastră, chiar și atunci când o luăm pe drumuri greșite. Da, spune Dumnezeu, pleci în direcția aceea, dar pleci fără binecuvântarea mea. Tu nu vei avea binecuvântare. Nu-i drumul bun, dar prezența mea e alături de tine. Pentru că El totuși te iubește. Ca un tată și ca o mamă, oricât de rău i-ar fi copilul, pe oricâte căi rele ar umbla, în inima lui un tată și o mamă își va iubi copilul până la capăt. Asta face și Dumnezeu, dar suntem atât de inconștienți și nu înțelegem încă o dată că Dumnezeu ne cheamă la El pe nume și ne spune, ai nevoie de un viitor și o nădejde. Ai nevoie să trăiești o altfel de viață pe pământul acesta. Nu o viață haotică. O viață fără un scop. O viață fără o țintă. O viață fără niște repere clare, morale. O viață fără lege. Fără cele 10 porunci pe care le-a dat însuși Dumnezeu ca să fim noi fericiți pe pământul acesta. Nu de altceva, ci să fim fericiți și ocrotiți le-a dăruit Dumnezeu. Dragii mei, în Matei 16, cu 16 la 18, știți cum îl numește Domnul Hristos pe Petru? De la versetul 16 până la versetul 18 vă invit să citim. Simon Petru, de răspuns, i-a zis, Tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Viu. Iată ce mărturie dă Simon. Iisus a luat din nou cuvântul și a zis, Ferice de tine, Simone, fiul Iona, fiindcă nu carnea și sângele ți-au descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în cerul. Și eu îți spun, Petre, ce declarație face Mântuitorul în dreptul lui Petru. Tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea. Și porțile locuinței morților nu o vor birui. Ce declarație face Iisus în dreptul lui Petru? Credința lui Petru se avântă atât de tare în sus, încât Domnul îi spune, Petre, pe tine voi zidi biserica aceasta. Tu ești un stâlp. Tu trebuie să fii primul care să mergi să predici Evanghelia. Și exact în același capitol, în capitolul 16, însă de la versetul 21 la 23, imediat după ce Iisus îi face această declarație lui Petru, știți ce episodul urmează? Petru care se simte bine, care primește o apreciere. De atunci încolo Iisus a început să spună ucenicilor săi că trebuie să meargă la Ierusalim, să pătimească mult din partea bătrânilor, din partea preoților, celor mai de seamă și din partea cărturarilor, care să fie omorâți și ca a treia zi are să învie. Petru a luat deoparte. După ce Domnul îi spune, Petre, pe tine zidesc biserica. A început să-l mustre pe Domnul. Cine mustră? Un om nenorocit, un om păcătos. Petru. A început să-l mustre pe Dumnezeul Cerului. Să te ferească Dumnezeu, Doamne. Să nu ți se întâmple așa ceva. Auziți-l pe Petru. Dar Iisus a întors și a zis lui Petru. Cu câteva momente înainte îi zisese ce? Că pe tine voi zidi ce? Biserica. Tu vei fi un om de nădejde. Înapoi a mea, Satano, tu ești o piatră de care, nu pe care voi zidi, ci o piatră de poticnire pentru mine. Căci gândurile tale nu sunt gândurile lui Dumnezeu, ci gânduri de ale oamenilor. Iisus Hristos îl mustră pe Satana în mod direct, care se folosea de Petru în acele momente. I-a adresat o mustrare strașnică după ce înainte îi spusese că pe tine, Petre, voi zidi biserica aceasta. Dragii mei, Petru. Eu îl iubesc foarte mult pe Petru. Știți de ce? Pentru că Petru mi se aseamănă și mi se aseamănă foarte mult tuturor dintre noi, majoritatea.
La mulți dintre noi. Pentru că Petru era unul care spunea, cel puțin cu buzele, îl iubesc pe Iisus Hristos. Fac totul, merg până la moarte. Eu niciodată. Petru e singurul ucenic dintre toți ucenicii care folosește cel mai des un cuvânt. Niciodată. Când are vedenia și Îngerul îi spune, Petru, scoală-te, taie și mănâncă. Petru, eu niciodată n-am mâncat așa ceva. Petru era omul lucrurilor clare. Pentru că ori era negru, ori era zonele de gri, nu-i plăcea. Dar însă Petru trebuia să învețe că de la a trece de la necunoașterea pe proprii sale persoane la cunoașterea lui Iisus Hristos, el trebuia să învețe lepădarea de sine și să înțeleagă cu adevărat iubirea lui Iisus Hristos. Petru, care a umblat de apă, mă gândesc la el. Petru, care a înmulțit, s-a dus și a servit mulțimea cu pâine și pește dintr-un coș, din care nu se mai terminau pentru că Iisus le înmulțise. Și a văzut minunea. Petru, care l-a văzut pe Moise și pe Ilie pe muntele schimbării la față, care a avut atâtea mărturii ale divinității lui Iisus Hristos, totuși acest Petru, adică tu și cu mine, a uitat pe Mântuitor. Când era în curtea dinăuntru templului, fugit. După ce au fugit cu toți, l-au părăsit. Iisus fusese arestat. Petru s-a dus să vadă pe unde îl duce pe Iisus și s-a dus și a nimerit în curtea dinăuntru templului și s-a așezat la un foc. Cât mai anonim să rămână. Și a venit o slujnică și l-a întrebat, stai puțin, nu erai și tu cu Iisus? Iar Petru spune că, femeie, s-a făcut că nu înțelege. Femeie, nu știu ce vrei să zici. Auziți? După 3 ani jumătate de stat cu Iisus, a dormit lângă Iisus, s-a bucurat cu Iisus, a plâns cu Iisus, a mâncat cu Iisus, a fost alături de El, a învățat principiile sale. După 3 ani jumătate, când este întrebat, și tu erai parcă de-al Lui. Femeie, nu știu ce vrei să zici. Ce lași? Și ce lași ești și tu și eu. Pentru că atunci când trebuie să spui că tu ești creștin și om al lui Dumnezeu, ți-e rușine să o spui. Și femeia insistă și spune, nu, stai puțin, sigur tu ai fost cu el. Iar Petru spune, femeie, nu cunosc pe omul acesta, nu-l cunosc. Te-ai surprins în astfel de momente? Când ai fost pus în fața unei situații, să dai mărturie despre faptul că tu îl cunoști pe Hristos în viața ta. Și ai întors spatele rușinat, că ar putea să râdă cineva de credința ta. Și ai fost un laș. Și tu și tu. Am fost niște lași. Iar Iisus privește la noi. Și totuși ne iubește. Și femeia insistă și spune, nu se poate, tu sigur erai, pentru că și vorba te dă de gol. Început să se blesteme, să se jure, eu nu am avut de-a face, nu cunosc pe omul acesta. Și totuși, el l-a iubit pe mine. Și când a cântat cocoșul, ochii Mântuitorului s-au întâlnit cu ochii lui Petru. Iar Petru și-a adus aminte. Și-a adus aminte de vorba pe care îi spusese Domnul. Înainte ca să cânte cocoșul, te vei lepăda de mine de 3 ori. Și spune că s-a dus și a plâns cu amar. Și Petru a gândit în momentul acela că Iisus Hristos niciodată nu va mai fi la fel față de El cum fusese până atunci. Și a ieșit afară și a plâns cu amar. Iubiții mei, vă întreb un lucru. Poate să iubească Dumnezeu un om duplicitar? Poate să iubească Dumnezeu un om cu 2 fețe? Poate? Poate! Pentru că e Dumnezeu. Noi nu putem să iubim. Pentru că suntem oameni. Dar Dumnezeu poate să iubească chiar și un om duplicitar. Și acela poți fi tu și poți fi eu. Și Dumnezeu încă continuă să ne iubească în pofida faptului că suntem uneori atât de șmecheri și folosesc ghilimele de rigoare în relația cu El.
când este bine să spui că ești creștin și că trăiești o viață cu Dumnezeu, ești primul care o fi. Și o fi ca Petru, eu niciodată, când știi că nu e în avantajul tău, ca Petru, te ascunzi și spui, nu știu ce vrei să zici, așa suntem noi. De multe ori. De multe ori, aceștia suntem noi. Aș dori să mai pun o întrebare seara aceasta și mă apropii ușor de încheiere. Poate să iubească Dumnezeu un om duplicitar? Da, poate. Cum îl cunoașteți dumneavoastră pe Toma? Ucenicul numit Toma. Toma cum? Necredinciosul, așa este? Dacă ne întreabă cineva, cine este Toma? Toma necredinciosul. Și întrebarea mea următoarea, a fost Toma un om credincios sau un om necredincios? Și atunci de ce îi zice că e necredincios? De ce? Pentru că ne place ca oameni când cineva a greșit. Când a avut un accident în viața lui, când s-a remarcat într-un anumit mod negativ într-o anumită situație, să-l ține minte și spuneam în seara de duminică, nu prin prisma lucrurilor bune, care sunt multe în viața lui, ci dacă a făcut o singură greșeală, pentru aia ține minte. Și mașina de etichetat funcționează atât de bine, i-am plesnit o etichetă pe frunte și pentru totdeauna rămâne cum? Curvarul, hoțul, mincinosul. Asta. Toma a fost un om credincios, dragii mei. A fost un episod în viața lui când Toma, care era un om al dovezilor, al lucrurilor concrete, Toma nu credea orice. Și a avut nevoie de o dovadă. Atunci când a mers la mormântul lui Lazar, spune, atunci Toma, geamă, a zis celorlalți ucenici care erau cu ei, haidem să mergem și noi să murim cu Iisus. Neînțelegând, de fapt, lucrarea unică pe care Iisus urma să o înducă la îndeplinire. Și vă întreb, dacă Toma ar fi avut posibilitatea atunci să moară, puneți-l pe Toma și pe Petru. Petru zice, până la moarte merg cu tine. Iar Toma zice și el, haide și noi să murim cu el. Care dintre cei doi credeți că ar fi mers până la urmă să moară cu Iisus? Pentru că Toma nu putea să creadă orice. Pentru că Toma avea nevoie de o dovadă. Pentru că Toma nu înghițea orice lucru. Și în momentul în care Toma era convins, el mergea până la capăt. De aceea Domnul îi spune, Toma, pune mâna aici, nu fi necredincios, ci fii credincios, Toma. Și în momentul în care Toma îl vede pe Iisus, știți care sunt cuvintele care este pe buzele lui Toma? Când Iisus vine la el, spune, Domnul meu și Dumnezeul meu și era suficient. Asta a fost Toma. Păi a zis lui Toma, adu-ți degetul încoace și uite-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios, Toma. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. A fost suficient. A fost suficient pentru Toma. Părăsește-L pe Iisus Hristos, va continua să te iubească. Abandonează-L pe Iisus, va continua să te iubească. Neagă-L în viața ta, va continua să te iubească. Ridică-te împotriva Lui și luptă împotriva Lui, Dumnezeu va continua să te iubească. La ce te duce gândul acesta? La ce decizie te duce gândul acesta? Că avem un Dumnezeu care, în pofida a ceea ce suntem, continuă să ne iubească. Un Dumnezeu al minunilor, un Dumnezeu al iertării. La faptul că și eu și tu trebuie să iubim pe Iisus Hristos, datorită iertării pe care ne dă în fiecare zi. Pentru că El totuși ne iubește. Pentru că El totuși ne iubește. Aș vrea să vă spun în încheiere. Istoria unui om, a unui om mare în ochii oamenilor astăzi, un om care a avut o experiență de viață traumatizantă. Este un evreu, un om renumit. Îl cheamă Simon Bizanta. Ați auzit de omul acesta? Simon Bizanta. Omul acesta a trecut printr-un lagăr de concentrare. Și în cartea The Sunflower, Floarea Soarelui, își povestește experiența traumatizantă din lagărul de concentrare.
Era un tânăr arhitect când naziștii l-au luat prizonier și fiind evreu, și l-au trimis într-unul dintre spitalele naziștilor, loc în care ajuta la căratul cadavrelor și a bolnavilor, a muribunzilor, de colo-colo în spital. 96 dintre rudele sale au fost omorâte în fața lui. Fiind un tânăr sclipitor, arhitect, a fost pus la muncă. Era bun de muncă. Ajuns acolo, acest om, într-o bună zi, este chemat de o infirmieră la patul unui ofițer SS, pe nume Karl. Un om care stătea în patul de spital și care era bandajat de sus până jos, avea doar 2 găurele la ochi și o gaură în pansamentul acela enorm la gură ca să fie hrănit. Și pentru că abia putea să vorbească, s-a apropiat ca să-l audă și în momentul în care Simon Wiesenthal se apropie de muribundul acesta, așa cum poate, îl prinde cu mâna care era bandajată de altfel, îl prinde de mână strâns, ca într-o mendină, și îi cere să se apropie cu urechea de gura lui. Și acest ofițer SS, care își trăia ultimile clipe, era pe moarte, fusese ars, începe să-i vorbească și spune: te-am chemat aici pentru că nu pot să mor neîmpăcat cu Dumnezeu și neîmpăcat cu evrei. Te-am chemat aici pentru că ești evreu și pentru că nu pot să mor în pace după ceea ce s-a întâmplat și conștiința mea mă torturează. Și spune povestea lui Simon Wiesenthal. Era în Ucraina, mai mulți ofițeri SS au fost omorâți într-o ambuscadă și drept represalii, soldații germani au umplut o casă cu evrei, au stropit-o cu benzină și au dat foc aruncând grenade. Și pe toți aceia care încercau să sară de la geamuri cu copilași în brațe, arși, i-am mitraliat și i-am omorât pe toți. Spune, scenele acelea mă torturează și nu pot să mor. Nu pot să mor până nu vorbesc cu un evreu, pentru că vreau să mor în păcat. Și pentru că ești evreu, îi spune, te rog să mă ierți. De câteva ori, Simon Wiesenthal a încercat să își scape mâna din strânsoare, să n-a reușit. Era în fața unei alegeri. Să-l ierte sau nu. Știți ce a făcut Simon Wiesenthal? Povestește în cartea lui lucrul acesta. Ce credeți că a făcut? Și-a tras mâna și a fugit de la patul muribundului, neputând să-i ofere iertarea. Omul a murit. Războiul s-a încheiat. Însă acum Simon Wiesenthal trebuia să trăiască cu ce? Cu cererea aceea. Și a încercat să-și adoarmă conștiința și să-și liniștească conștiința, mergând la rudele lui Karl, la Stuttgart, să le viziteze, ca în felul acesta, vizitându-i și vorbindu-le despre ultima întâlnire cu cel care le fusese drag, spera ca, din conștiința, să-i dea pace. Însă nu s-a întâmplat lucrul acesta. Și după ani de zile, a făcut o scrisoare, a descris toată situația aceasta și a trimis-o celor mai iluminate minți, profesori de teologie, chiar și atei, din lumea musulmană, din lumea protestantă, din bisericile ortodoxe, catolice, greco-catolice de peste tot, cu întrebarea: voi ce ați fi făcut în locul meu? Știți câți oameni au răspuns? Din sutele de scrisori au răspuns 36 de persoane. 24 dintre ei, știți ce au spus? Bine ai făcut! Și doar 12 i-au spus: trebuie să ierți. O lume creștină, cum poți să nu acorzi iertarea când Iisus Hristos ne iartă pe noi
de atât de multe păcate pe care le-ai făcut și dacă ar fi să vezi lista cu păcatele tale, care a fost răstignită pe crucea a fost pironită pe crucea de la Golgota, nimeni nu a văzut-o. Întregul univers nu a văzut-o, ci doar Iisus Hristos a văzut-o, pentru că păcatele tale din capul listei erau acoperite de mâna sa care era întinsă pe cruce, iar celelalte au fost acoperite de sângele său care a curs și nimeni nu le-a văzut. Și atâta timp cât Iisus Hristos continuă să ierte și să ne iubească, cum putem noi să fim răi unii cu alții? Spunea Mahatma Gandhi următorul cuvânt. Spune, creștinismul nu are niciun cusur. Singura problema voastră a creștinilor este că nu trăiți după învățăturile voastre. Iar Bertrand Russell, un mare ateu, spune așa, ceea ce lumea creștină are nevoie și zicea el, e rușine să o spun. E rușine să o spun. Este dragostea creștină care lipsește. Iubiții mei, Iisus Hristos a dat totul. A dat viața Lui. Ioan 3,16. Ca tu să te simți încălzit de focul dragostei Lui. Ca tu să te simți hrănit de cuvintele vieții de pe paginile Scripturii. Ca tu și cu mine să putem să fim curățiți prin sângele Domnului și Mântuitorului nostru. Ca noi să avem odihnă pentru trup și pentru minte într-o perioadă a lumii noastre în care lumea este neodihnită. Și ne mai întrebăm încă o dată, de ce totuși Dumnezeu continuă să ne iubească? Pentru că te știe pe nume. Pentru că vrea să trăiești o viață cu El și nu o viață în alte și alte zone și în alte direcții pe care să mergi și să mergi și să pleci departe de fața Lui și de planul Lui pentru tine. Și totuși Dumnezeu ne iubește. Acesta este adevărul cel mare și frumos al acestei seri. Și nu poți pleca indiferent acasă. Nu poți pleca indiferent acasă și nu poți să mai ții inima ta nici resentimente, nici supărări, nici prejudecăți, nici animozități și nici dureri. Dă-i-le toate lui Hristos. Iartă, pentru că El totuși ne iubește. Dumnezeu să fie lăudat pentru adevărul acestei seri. Dumnezeu să fie lăudat pentru tot ceea ce ne dă. Pentru toată bucuria pe care o are când ne vede preocupați de lucruri sfinte, de lucruri ziditoare, de lucruri care să ne aducă mai aproape de casa de sus. Vă invit în numele Domnului și Mântuitorului Iisus Hristos să rămâneți statornici în alegerile bune pe care Duhul Sfânt vi le va pune în mintea dumneavoastră și în inima dumneavoastră. Vă invit în numele Domnului Iisus Hristos să conștientizați această dragoste pe care ne poartă nouă, unor pământeni nenorociți, ticăloși, săraci, orbi și goi, cum spune cartea Apocalipsei, cartea profetică, ne poartă pe palmele sale cu dragoste în fiecare zi. Una dintre făgăduințele scumpe ale Vechiului Testament spune, iată că te-am săpat pe palmele mele și zidurile tale sunt întotdeauna înaintea ochilor mei. Ce Dumnezeu iubitor avem! Iar noi suntem atât de nerecunoscători. Și avem o viață de multe ori atât de murdară. Vă invit în numele Lui Iisus Hristos în seara aceasta să rugăm pe Domnul să curățească viața noastră. În fața dragostei Lui să ne plecăm cu inimile smerite în rugăciune și să-i cerem iertare pentru viața noastră. Pentru că El totuși, cum suntem, El continuă să ne iubească. Duceți acest mesaj al dragostei Lui Hristos în familiile dumneavoastră. Sădiți această plantă a dragostei lui Hristos în sufletul dumneavoastră și vă asigur că vă veți elibera de toate greutățile și problemele și suferințele pe care le aveți. Veți simți pace, veți simți liniște, veți simți acel confort pe care doar Iisus Hristos îl poate oferi. Vă invit în această seară să-i mulțumim Domnului pentru întâlnirea din seara aceasta și pentru adevărul acesta minunat și vă invit să vă ridicați pentru rugăciune.
Amin.